Această mamă amărâtă s-a întors dintr-o vacanță de 10 zile din Puerto Rico și când a intrat în casă și-a găsit fetița de 1 anișor în putrefacție. Ce a făcut dădaca? Ce s-a întâmplat cu ea? De ce nu i-a dat de mâncare? De ce nu i-a dat apă? Stați așa puțin. Nu a lăsat-o cu nicio dădacă? Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Știți ceva? Cazul de astăzi este extrem de deranjant. Am plâns când am făcut acest research. Sunt niște imagini șocante din tribunal, cum oamenii ăștia au putut să reacționeze. Trebuie să înțelegeți că detectivii care au deschis această investigație, care au găsit acest bebeluș în casă, au avut nevoie să meargă la psiholog. Pe 16 iunie 2023, anul trecut, anul ăsta în 2024, în martie, a fost procesul. Pe 16 iunie 2023, această mamă pe nume Crystal Candelario s-a întors acasă după o vacanță de 10 zile, s-a dus până în Detroit, după care s-a dus în Puerto Rico cu iubitul ei, s-a liniștit acolo, s-a distrat foarte tare, Puerto Rico până la urmă, și că s-a întors înapoi acasă, a fost șoc și groază, mare minune să-și găsească fetița de 1 an și 4 luni, 16 luni avea fetița asta, în putrefacție. Efectiv, era acolo fără suflare de câteva zile și, sincer, a fost un șoc total, pentru că, nu știu, se aștepta să o găsească în viață, nu știu, rufele împăturite, mătura pe jos, dar haideți totuși să vă spun despre protagonista noastră, Crystal, care s-a născut pe 11 septembrie 1991, avea 31 de ani la momentul în care s-a întâmplat toată această tragedie. Și despre copilăria ei nu am găsit mai absolut nimic, tot ce știu este că în 2016 s-a mutat din Ecuador în America. Avea o fetiță pe vremea aceea, în 2023, când s-a întâmplat acest caz, fetița ei avea doar 7 anișori și era în grija bunicii sale. Ajungem în 2020, când Cristela noastră s-a cunoscut pe Facebook cu un bărbat pe nume Henry Garcia. Iar această femeie, Crystal, s-a îndrăgostit de acest bărbat, s-a dus până în Ecuador, au întreținut relații intime, știți voi, se iubeau foarte mult și când s-a întors înapoi în America, ce să vedeți, Crystal a rămas gravidă. O să vă spun mai încolo ce s-a întâmplat cu Henry, dar practic nu mai este în imagine, nu a vrut să aibă nimic de a face cu acest copil și Crystal în punctul ăsta a rămas o mamă singură a 2 fete. Singurul ajutor pe care l-avea era din partea mamei sale, adică bunica copiilor. La începutul lui 2022, Crystal a născut această fetiță pe nume Jaylin. Și vecinii au declarat că protagonista noastră obișnuia să plece foarte des de acasă. Haideți să vă spun niște întâmplări, Pleca de acasă și se ruga de această vecină ca să aibă grijă de fetița care avea doar câteva luni. Și se ruga, zicea: hei, uite, plec vinerea asta, mă întorc duminică seară, te rog frumos să ai grijă de ea 2 zile. Uite aici, lapte, mâncare, scutece pentru aceste 2 zile. Crystal pleca, venea ziua de duminică și ea încă nu se întorcea acasă. Această vecină o suna: hei, știi, nu am bani ca să cumpăr lapte pentru fetița ta. Au trecut câteva zile în punctul ăsta și Crystal s-a întors după 2 săptămâni. A lăsat-o pe fetița ei Jaylin în grija vecinei fără să o anunțe. Nu răspundea la telefon, nu răspundea la mesaje, nu răspundea la nimic. Iar vecinii, bineînțeles, că au declarat că această femeie pleca de acasă foarte des și o lăsa pe Jaylin singură acasă. Vorbim despre un bebeluș. O lăsa fără mâncare, fără scutece schimbate, fără absolut nimic. Pleca cu zilele. De multe ori o lăsa și în grija mamei sale, dar de foarte multe ori o lăsa singurică. Am uitat să vă spun la ce lucra Crystal. Ea practic lucra ca șofer de Uber și mai era și profesor suplinitor la o școală primară. Și a venit vacanța de vară în 2023 și ăsta era momentul în care ea plănuia o vacanță, pentru că, până la urmă s-a terminat anul școlar, avea toată vara pentru ea. Lucrând ca Uber era destul de flexibil pentru ea ca să-și programeze destule vacanțe și ăsta este punctul în care Crystala noastră și-a găsit un nou iubit și s-a decis: măi, este momentul perfect ca eu să plec într-o vacanță cu iubitul meu în Puerto Rico. Și a programat vacanța de pe 8 iunie până pe 11 iunie, adică 3 zile inițial, 3 zile. Dar ce să vedeți, ea avea niște prieteni în Detroit și s-a decis: măi, înainte să plec în Puerto Rico, mai degrabă mă duc puțin să-mi vizitez prietenii în celălalt oraș. Și în loc să plece pe 8 iunie, a plecat pe 6 iunie. Și ideea era că trebuia să se întoarcă pe 11, dar nu. Stați așa până să ajungem acolo, Pe 6 iunie a plecat în Detroit, după care pe 8 a zburat în Puerto Rico, iar pe 9 postează această poză pe Facebook cu descrierea: timpul în care te distrezi e cu adevărat timpul în care trăiești. Tu te distrezi, dar fiica ta, Crystal, unde este? Acasă? Singură? Ca după să se întoarcă pe 11 din Puerto Rico și s-a dus înapoi în Detroit
Detroit la prietenii ei. Vrei să știți când s-a întors înapoi acasă? Pe 16 iunie, după 10 zile. Deci a petrecut 3 zile în Puerto Rico și restul zilelor le-a petrecut la un oraș distanță cu prietenii ei. S-a distrat. E vară, ce putem să facem? Trebuie să mergem să ne distrăm. Ce contează că avem o fetiță mică acasă? Se descurcă ea singură, nu? Are un an de acum. Când s-a întors acasă la 7 dimineața, a fost foarte surprinsă să o găsească pe Jaylin într-un stadiu extrem de teribil, nici măcar nu pot să-l descriu. A descris această imagine ca și cum ochii ei erau adânciți în craniu și era toată albă la față, mirosea teribil și ăsta este punctul în care după 11 minute după ce a ajuns acasă, sună la poliție. Tell me what's going on. Bineînțeles că se auzea cum era extrem de terorizată, era terifiată de ceea ce s-a întâmplat, nu se aștepta să o găsească în felul ăsta. Și sincer, la ce te așteptai? Te așteptai, nu știu, să-ți fii măturat pe jos, te așteptai să fii curățat, să-și fii șters praful în astea 10 zile. La ce te așteptai? Nu pot să-mi dau seama. Când paramedicii ajung la fața locului, o descoperă pe această micuță, fără suflare, bineînțeles, și era acoperită din cap până în picioare de excremente, de fecale, de urină. Era extrem de teribil tot ce era acolo, era extrem de deshidratată, nu mâncase de 10 zile, vă puteți imagina, un om întreg, da, eu dacă aș sta 10 zile fără apă și mâncare, nu știu dacă aș putea supraviețui. Țin să vă repet, în caz că ați fi uitat ce v-am zis la început, detectivii au început să plângă la fața locului și au avut nevoie să se ducă la psiholog după ce s-a terminat toată această investigație, după ce s-a terminat tot acest proces. E teribil ce se întâmplă în 2023, teribil. La 2 ore după ce au descoperit ce s-a întâmplat în acea casă, Crystal se pune jos și este luată la întrebări. Și ideea este că la 2 ore după ce descoperi că fiica ta este albă la față, nu mai respiră, tu ești atât de calmă, nu pot să-mi dau seama, atât de calmă și polițiștii au început să ia la întrebări, da? Hei, ce s-a întâmplat? Cum s-a ajuns în acest moment? Iar ea începe să spună niște baliverne, cum că în ultima săptămână fetița ei s-a simțit extrem de rău, urla de durere, vomita în continuu și că nu știa ce să-i facă. Nu a dus-o la doctor, bineînțeles, dar în ultima săptămână s-a chinuit să aibă grijă de ea, era într-un stadiu teribil, se simțea foarte rău, vomita, avea convulsii. Refusing to eat the food and she was with no appetite. I say, oh my God. This is after last Monday and Tuesday when she was throwing up? Yeah. Mm-hmm. Okay. Are you talking about Monday and Tuesday like 4 days ago? Yeah, okay. last week, yes. Și cu o seară înainte ea s-a pus să doarmă și când s-a trezit, fetița ei nu mai respira. Nu știe ce s-a întâmplat. In this morning when I wake up, you know, I took her in the morning for, Jaylin, wake up, and she wake up, and when I see her, I see she looks like a... Crystal, nu înțeleg pe cine păcălești, mai ales că avem camere de supraveghere, da, avem videoclipuri, avem poza în care tu te-ai urcat în mașină pe 6 iunie cu valiza în brațe și avem și filmări de la camerele de supraveghere din fața ușii. Știți voi soneriile alea de la ușă care au camere de filmat? Da, exact, acelea. Și să nu mai zicem de faptul că ea și postase pe Facebook cum a fost în Puerto Rico, liniștită, fără nicio treabă. Gândiți-vă că în timp ce îi puneau toate întrebările astea, autoritățile nu aveau pic de idee că ea de fapt era plecată în ultimele 10 zile. Nu știau absolut. Ei încercau să descopere ce s-a întâmplat, cum s-a ajuns în momentul ăsta. După asta, Crystal a fost luată la secția de poliție pentru un interogatoriu oficial, să spunem așa, și ea le-a spus autorităților că a plecat în Detroit să se vadă cu niște prieteni și să lucreze. Și acest detectiv a început să o întrebe de ce nu ai luat-o pe Jaylin cu tine dacă știai că se simte atât de rău, dacă știai că plânge în continuu, țipă în continuu, nu mănâncă, vomită, de ce n-ai luat-o cu tine? Și a spus, voiam și eu să călătoresc și că m-am dus acolo și puteam să fac Uber și făceam și niște bani și profitam de faptul că acolo am foarte mulți prieteni, nu? At what point did you think that it would make sense to leave her here on the show? Și au început să pună din ce în ce mai multe întrebări și răspunsurile nu se pupau cu ce s-a întâmplat în casa ei. 2 plus 2 nu le dădea 4 în momentul ăsta, ok? Răspunsurile ei erau foarte pe alocuri. Încetul cu încetul investigația se deschide și descoperă mai multe filmări de la camerele de supraveghere, descoperă că pe 9 iunie s-au auzit ultimele urlete din gura lui Jaylin. Deci după nici 4 zile această fetiță a încetat să mai respire.
Și o chestie care am văzut-o peste tot, nu puteam să înțeleg cum această fetiță practic a țipat de dimineață până seara, a urlat foarte, foarte tare, cel mai probabil de durere, cel mai probabil avea nevoie de scutecul schimbat, avea nevoie să mănânce, avea nevoie de apă și urla de dimineață până seara și mie nu mi-e scret cum timp de 4 zile vecinii care știau că Crystala noastră își lasă fetița singură, auzeau această fetiță cum urlă și nu au anunțat autoritățile. Eu nu pot să-mi dau seama. Cum poți să stai și să asculți așa ceva și să nu te gândești că ceva e în neregulă? De la autopsie s-a descoperit că această fetiță a murit din cauza foamei și din cauza că era extrem de deshidratată, iar Crystala a fost arestată într-un final pe 18 iunie. Iar cauțiunea ei a fost setată la $1.000.000, deci era clar că nu avea cum să iasă în libertate până la proces. Toată această investigație a durat extrem de mult și procesul a fost setat pe 26 februarie 2024, deci iulie, august, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie. 8 luni după ce a fost arestată, abia atunci a început procesul. Și practic acest proces trebuia să înceapă, nu știu, să vedem ce se întâmplă cu ea, dar cu 4 zile înainte a acceptat să ia un acord de pledoarie. Adică practic să recunoască că este vinovată și să încerce să primească o sentință mai mică. Pentru că își asumă. Eu am fost de vină, da, într-adevăr, eu am fost de vină, dar ei, știți, pentru că mi-asum, vă rog frumos, dați-mi o sentință mai mică. Pe 18 martie 2024, adică acum 7 luni de zile, a început procesul. Și ăsta era punctul în care, cel mai probabil ați văzut peste tot treaba asta, ăsta este punctul în care acest videoclip de la proces s-a dus extrem de viral, la fel ca în cazul lui Wade Wilson. A fost o întorsătură de 180 de grade, tot internetul cu fundul în sus pe ceea ce s-a întâmplat. Este efectiv șoc și groază pentru o planetă întreagă. Detectivul Gomez, cel care a condus toată această investigație, a lăsat pe toată lumea fără cuvinte. Deci eu am uitat la acest proces și efectiv mi se făcuse pielea de găină, îmi dădeau lacrimile, mi se pare extrem de teribil ceea ce s-a întâmplat și modul cum au vorbit acești oameni au făcut-o pe această femeie să arate ca un monstru. Nu să arate, de fapt, au demonstrat că această femeie este un monstru. This tragedy should have never happened. It was revealed that the defendant, Crystal Candelario, left her own alone for hours, which led to days, which led to weeks. Was left alone in a pack of play to fend for herself for 11 days with no food, maybe milk, the clothing she had on, and the diaper she was wearing. Mothers usually want their children to have a long, happy life, but Candelario placed more importance on a vacation in Puerto Rico with her boyfriend. She chose to satisfy her own needs over that of her own. Acum a venit rândul avocaților lui Crystal să o apere. Doar că acest avocat nici măcar n-a încercat, pentru că această femeie a declarat că este vinovată, dar a luat acordul de pledoarie și efectiv încerca doar să explice cum a ajuns să facă lucrul ăsta și a început să spună cum ea a venit în 2016 cu fata ei de 7 anișori în punctul ăsta, da, singură. Tatăl acestei fetițe nu era în imagine și singurul ajutor pe care îl avea era din partea părinților și ea era extrem de stresată. După care s-a dus în Ecuador, s-a întâlnit cu acest bărbat, a născut-o pe Crystal și aparent pe timpul sarcinii acest bărbat era extrem de violent și o bătea și o agresa verbal și era extrem de teribil, așa că a rămas din nou singură, fără un tată în imagine, cu 2 fetițe mici. He became physical with her. She came back to Cleveland and never see him again, gave birth to Jaylene. He was never involved in Jaylene's life. Și singurul ajutor era doar din partea părinților și ajunsese să se streseze atât de tare încât avea nevoie de medicație, avea nevoie de antidepresive și aceste medicamente nu își făceau efectul absolut deloc. Și practic ea, ca să iasă din această stare de stres, trebuia să plece să călătorească, ca să se simtă mai bine. Și practic în momentul în care ea a fost în această vacanță, pentru că ea se simțea bine, automat și fetița ei de acasă se simțea bine. După un alt avocat vine în față și aduce în instanță informația că în Detroit s-a văzut cu un iubit și în Puerto Rico s-a văzut cu un alt iubit. Atât de stresată era femeia mea, avea nevoie de 2 iubiți ca să, nu știu, să scoată stresul din ea în timp ce fetița ei este acasă. Iertați-mă, sunt extrem de enervată pe acest caz. Nu vine să cred cum poți să gândești așa. Eu înțeleg că poate ea nu era întreagă mental, dar să zicem că era în depresie, zicem că era stresată. Era stresată pe viață, nu știu, avea nevoie de suport emoțional, să spunem așa, dar nu știu cum tu poți să te gândești că totul este ok acasă. Și lucrul care
care a șocat toată lumea este că în închisoare, dacă a stat în arest că și-a așteptat procesul, se lăuda la colegii de celulă că s-a distrat foarte tare în Puerto Rico. S-a dus la petreceri, s-a dus pe plajă, s-a dus cu iubitul ei, au băut, s-au distrat, au dansat. Niciun lucru nu a vorbit despre fetița ei, Jaylin. Nici măcar un singur lucru. Tot ceea ce a vorbit era despre cât de mult s-a distrat în Puerto Rico. Și eu cred, sincer, chiar cred că s-a distrat în Puerto Rico. La câtă durere în fund să ai de propriul tău copil, chiar cred că s-a distrat în Puerto Rico. About our trip to Puerto Rico and what a blast it was and how much the car cost and they spent money on food. There was never mention about her daughter. Crystal a avut și ea ocazia să vorbească la tribunal și a avut nevoie de un translator și nu știu, a fiert sângele în mine când am văzut declarația ei, dar a avut tupeul să spună că Dumnezeu și fiica ei au iertat-o. Dios y mi hija me han perdonado. Da, a spus că fiica ei a iertat-o de acolo de sus de unde este și că Dumnezeu a iertat-o până acum. Dumnezeu poate te-a iertat, dar oamenii nu, juriul nu te-a iertat pentru că verdictul a sunat așa. Just as you didn't let Jaylin out of her confinement until she died, so too you should spend the rest of your life in a cell without freedom. The only difference will be that prison will at least feed you and give you liquids that you denied her. I'm going to sentence you to life in prison without the possibility of parole. Am citit foarte multe comentarii de la aceste procese, da, de pe toate videoclipurile la care m-am uitat. Și majoritatea oamenilor spuneau că ea merită închisoare pe viață, fără apă și mâncare. Adică bine, închisoare pe viață, cât rezistă un om fără apă și mâncare? O săptămână, 2, 3, cât poate să reziste? 40 de zile? Astăzi, 2024, această femeie de 32 de ani, Crystal Candelario, este în închisoare și nu va avea dreptul la apel niciodată. Eu nu știu, n-am înțeles, adică ea a luat acest acord de pledoarie, dar până la urmă nu a ieșit nimic în avantajul ei, nu a reușit să, nu știu, să reducă această sentință, efectiv a primit pedeapsa maximă. Și sincer, mă bucură și o merită din plin. Nici măcar nu mă interesează să fii... Nu, e teribil ceea ce s-a întâmplat, nu vine să cred că avem astfel de oameni în ziua de astăzi. Nu mai există logică, nu mai există, n-au common sense unii oameni, eu nu pot să cred cum respirăm același aer cu oameni de genul. Dar da, atât a fost acest caz, știu că a fost unul mai scurtos, dar sincer aveam nevoie de unul mai scurtos la câte videoclipuri am filmat în ultima vreme. E un caz pe care voiam să-l fac de foarte multă vreme, dar pentru că s-a întâmplat în 2023-2024, sunt sigură că foarte multe informații încă nu au ieșit la iveală. Vă puteți imagina ce s-a întâmplat acolo, cum a fost, cum a decurs pas cu pas toată această tragedie. Dar da, sunt tare curioasă dacă știați deja de el. Sunt sigură că foarte mult știați deja de el. Era extrem de viral. Încă este viral în ziua de astăzi în care filmez eu acest videoclip. Și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea, apreciez din suflet. Mulțumesc că a stat cu mine până la final. Și dacă vreți să mă ajutați în continuare să creștem acest canal, nu uitați să lăsați un like, comentariu, share. Mă ajută tare mult. Dacă vreți să mă susțineți și în alt fel, puteți să vă alăturați membrilor acestui canal. Acolo aveți videoclipurile în avans și alte story time-uri din viața mea personală. Vreau să vă aud părerea în comentarii. Sunt tare curioasă ce credeți despre acest caz. Deși sunt tare sigură că toți avem aceeași părere, ok? Este un monstru. Această femeie nu poate fi numită mamă. Și faptul că a lăsat o fată de 7 ani fără mamă, bine, oricum era crescută în mare parte de bunica ei, dar totuși vă puteți imagina. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Acolo postăm tot felul de chestii interesante sau cel puțin așa credem noi. Iar până trauma viitoare, stay safe. Și nu vă lăsați copiii singuri acasă 10 zile, nici măcar o zi întreagă să nu vi lăsați, mai ales un anișor, 1 an și 4 luni. Nu! Refuz. Mai era un caz, cred că o să-l fac data viitoare. Mai era un caz cu această femeie care își aducea iubiții acasă și își lăsa bebelușul în pod. Podul care era izolat, fonic, termic, whatever, nici măcar nu mai țin minte. Și efectiv l-a lăsat acolo până a rămas fără suflare. Pentru câteva zile. Da, nu. Refuz să cred că astfel de cazuri există. Mulțumesc frumos. Și fac cazuri true crime de 4 ani de zile. Refuz.